Vorbeam despre sistemele de apărare cu care s-ar putea NATO în general sau România sau prin Polonia să ajute și să asigure securitatea cetățenilor din zona aceasta. Care este în general părerea oamenilor despre NATO? Noi nu avem o părere, spun, negativă. Atât că, de exemplu, când au fost cerințele acestea sau apelurile către către forțele NATO să închidă spațiul aerian deasupra Ucrainei, multă lume a spus că suntem de-a treilea război mondial. Adică noi nu temem din NATO, noi nu temem de conflictul Rusia-NATO. Bine, dar de fapt nu luptă NATO aici în Ucraina. Conștient de faptul că nu luptă NATO. La nivelul omului simplu, nu e chiar atât de clară situația, dacă nimeni nu-și dorește un al treilea război mondial, dar așa, noi nu suntem anti-NATO, populația Ucrainei. Președintele Zelenski a făcut multe apeluri și față de aderarea la Uniunea Europeană și față de aderarea la NATO. Da, știu. Populația simplă este de acord cu afirmațiile președintelui. Noi suntem europeni cu mult înaintea președintelui Zelenski, pentru că noi aici am fost alături de el. Noi am văzut cum, de exemplu, cum România a intrat în Europa, care noi poate suntem mai pro-europeni decât românii, într-un fel, pentru că ei sunt nemulțumiți. La noi situația era mult mai scăzută economic și mai departe. Nouă ni se pare că intrarea în Europa este un plus. Mai ne-am rezolvat și noi niște probleme, în sensul că și cu protecția minorităților naționale, și cu chiar și această graniță care e atât de umilitor uneori să o treci, să vii, să te duci. Chiar și nu numai populația românească, și ucraineni, și noi toți suntem, aici întotdeauna am fost europeni. Noi am fost 140 de ani sub Austria, care a fost și un imperiu cât de cât civilizat, n-a fost. Asta se observă chiar și după arhitectura orașului. Da, deci noi avem alte rezerve, de exemplu. Noi nu suntem siguri că Ucraina va îndeplini condițiile de intrare în Europa. Va intra în Europa pur și simplu cu diferite exclamații, e puțin. Trebuie să legi, trebuie, după cum vedem, să începem va implementa acum, adică niște încercări de a aduce legislația la nivel european. Mă scuzați, nu-mi vine că minoritare a românilor corespund celor europene sau nu? Și la ora actuală ne deranjează foarte mult legea învățământului, legea educației, cu articolul 7, care până în... Asta voiam chiar să întreb, pentru că până la escaladarea Ucrainei de către Federația Rusă, asta era practic una dintre cele mai mari probleme ale comunității românești. Noi am învățat, de exemplu, totdeauna am învățat în limba maternă. Întotdeauna. La început a fost un proces foarte mare de germanizare. Deci copiii erau nici la pauză nu li se dă voie să vorbească în școli. În școli am vedere școli, că atunci erau puține școli, era școli de preoți. Și chiar s-au păstrat și mărturisiri când copiii, pentru că vorbeau în limba română, și era. Dar aproape cu 200 de ani în urmă, după Revoluție din 1848, situația în Austro-Ungaria s-a schimbat radical. Deci ei au deschis școli naționale. Noi avem școli care au peste 200 de ani, aici în nordul Bucovinei, românești. Deci 200 de ani de învățământ în limba maternă. Asta nu înseamnă că noi nu învățăm germană. Se învăța germană, dar era în limba maternă. După aceea am avut, când au intrat armata sovietică, aici erau 116 școli cu limba de predare în limba română, totalmente. Și acum nu știu dacă sunt 60. Mixte. Și până în 2023, dacă nu mă înșel, era planificat, adică în lege era ca școlile să dispară definitiv și să rămână numai limba română ca limbă de predare și în ciclu primar, 4 ani în limba română. Deci, dar care părinte își lasă copilul în ciclu primar în limba maternă și eu să am copii, îi dau deodată ce să mai chinui copilul, ce lasă-l port așa de... Deci, nu mi se pare asta alogic. Adică noi nu suntem împotriva limbii de stat, noi suntem pentru
De exemplu, cum era în timpul Uniunii Sovietice. Noi învățam în limba moldovenească, în grafie chirilică, dar aveam limba rusă într-un mod intensiv. Adică se făcea mai multe ori. Clasele se împărțeau în două grupuri, ca să fie mai simplu pentru copii. Același lucru îl spunem și acum, domnule, noi suntem pentru limba de stat, copiii noștri învață, susțin examene, nicio problemă. Dar noi nu vrem să ne pierdem identitatea noastră. Dar, de fapt, această problemă a apărut ca reacție la propaganda rusă și la intensificarea Bine, noi suntem jertfe colaterale, asta o recunoaștem toți și e clar că totul ce s-a făcut ca să diminueze rolul limbii ruse, care avea un rol foarte așa, bine pronunțat. Dar în același timp am văzut că se pot găsi sferi. De exemplu, aceeași lege a educației este o lege europeană, nimic împotrivă. Numai în articolul 7. Același lucru s-a făcut și cu presa, cum am spus, domnule, până înainte de război, chiar în ianuarie, deci toate ziarele care apar nu în limba de stat erau obligate să apară cu versiune în limba de stat. Adică dacă apare ziarul în limba rusă, ea automat trebuie să apară dublura în limba ucraineană. Pe când era o mică paranteză. Acest fapt nu se referă la limbile europene. Limba română fiind limba europeană, eu editez ziarul în limba română și nu sunt obligat să o fac în limba ucraineană. Simplu. Deci în fiecare lege, dacă vrei, găsești ceva și spui, domnule, dar asta nu se referă la... Și noi sperăm că totuși se va găsi asta, mai ales acum, când situația e cu totul, are altă întorsătură și poziția României și ajutoarele și totul, și declarația președintelui Zelenski și a altor demnitari ne vorbesc de o viitoare altă atitudine, să spunem așa. Dau speranță că totul va fi bine. Da, că lucrurile se vor schimba și poporul român este un popor care este prieten al poporului ucrainean. Ne bucurăm de aceasta. Cum sprijină România comunitatea românească? Foarte mult sprijină. Deci, în afară de faptul că sprijină Ucraina ca țară, cu ajutoare, cu comunitatea românească, acum prin departamentul românilor de pretutindeni, au fost realizate foarte multe proiecte. Deci, practic, toate proiectele înaintate de comunitatea românească din Anul au fost aprobate. Toate. Deci, la editare de ziare, dotarea școlilor. Deci, acum chiar noi am implementat 4 proiecte, am ajutat 4 școli din regiune cu 10.000 de euro. Prin societatea noastră, deci am făcut. Deci, s-au făcut granturi cu produse alimentare pentru familiile nevoiașe. Nu știu cât e mult puțin, dar practic față de perioadele precedente, deci s-au ajutat foarte mult și ajută.